tuturor și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi dezvălui 6 lucruri pe care eu îi le spun zilnic lui Ianis și vă voi spune și de ce le-am ales pe cele 6. În primul rând, motivul principal este pentru că îmi doresc ca toată viața să știe aceste lucruri. Am început să îi le spun de când era bebe mic, deși sigur nu înțelegea și evident nu am putut să îi le spun pe toate în acel moment pentru că nu se potriveau, însă am început să îi le spun de la început. Bun, și eu zic să vi le spun care sunt acestea. Primul este faptul că îl iubesc. Îi spun de foarte multe ori pe zi, evident îi spun că și tatălui îl iubește și mai mult de atât îi spun că Dumnezeu îl iubește. Și vreau să știe că indiferent de greșelile pe care le va face în viitor sau așa, dragostea noastră este o dragoste necondiționată pentru el și mai mult decât îl pot iubi părinții, îl iubește Dumnezeu. Așa că încerc să îi spun de fiecare dată că Dumnezeu va fi mereu lângă el și nu-l va părăsi niciodată, așa cum Dumnezeu ne-a promis asta în Evrei 13:5. Bun, al doilea lucru pe care îl spun este: nu renunța, tu ești puternic. Și în viață va avea parte cu siguranță de multe eșecuri sau, eu știu, căderi, pentru că așa este viața, cu urcușuri și coborușuri și pentru tot ceea ce ne dorim trebuie să muncim. De aceea vreau să-i spun că este puternic, vreau să știe asta mereu că este puternic și că trebuie să lupte și să nu renunțe, să muncească foarte mult pentru ceea ce își dorește și pentru a-și îndeplini visurile, evident. Bun, următorul ar fi te înțeleg. Și aici e vorba de momentele în care se supără, e frustrat, plânge. Da, noi am început să avem tantrum-uri destul de devreme, așa că, da, îi spun des acest lucru. Vreau să știe că îl înțeleg, știu cum este să nu primești ceea ce îți dorești și asta e frustrant. Așa că încerc să-i spun acest lucru. Da, cu siguranță nu voi înțelege uneori de ce își dorește acel lucru așa de mult, însă cu siguranță voi înțelege de ce reacționează așa. Și na, voi încerca să le ajut să învețe să-și controleze emoțiile, însă să nu și le exprime, pentru că nu sunt de acord cu asta. Bun, următorul ar fi: mulțumesc pentru ajutor. Chiar dacă de foarte multe ori mă încurcă, las de fiecare dată să mă ajute. Și încerc să nu uit niciodată să-i arăt aprecierea mea, deci să-i mulțumesc pentru acest lucru. Pentru că vreau să știe cât de important este să ofere o mână de ajutor și cât de important este să nu evite să o facă, chiar dacă poate, eu știu, nu se pricepe la lucrul respectiv. Într-adevăr, cu timpul va trebui să-i spun și faptul că nu toată lumea va aprecia acest lucru sau nu toată lumea va observa ajutorul pe care el îl va oferi, însă îi spun foarte mult acest lucru pentru că îmi doresc să țină minte partea a doua, deci ajutorul, și să-l ofere întotdeauna. Deci să nu o facă doar pentru a aștepta acele, eu știu, mulțumiri. Bun, încă un lucru este despre faptul că e bine să fii darnic. Așa că eu de fiecare dată când, eu știu, mănâncă ceva sau are o jucărie în mână sau ceva, de fiecare dată îi cer lucrul respectiv. Și până acum am fost destul de plăcut surprinsă și de fiecare dată mi l-a oferit. Și nu doar mie, când îi spun să-i dea cuiva ceva, îi dă. Mai ales persoane din familie. Nu încerc să îl învăț să-și împartă, eu știu, lucrurile personale sau așa cu toată lumea, pentru că nici noi nu o facem cu oamenii străini. Însă da, mi-este important să știe că e important să dăruiască și știu că urmează o perioadă, din ceea ce am auzit de la alte mămici sau am văzut efectiv, că va urma o perioadă cu nu. Nu. Așa că deocamdată profit de acest lucru și da, îi repet că e bine să fie darnic pentru că acest lucru arată cât de mult îi iubim noi pe cei din jur. Bun, și ultimul lucru, însă nu nesemnificativ, pentru mine e destul de important și o să vă spun și de ce. De fiecare dată când greșesc sau, eu știu, se întâmplă ceva din cauza mea, îi spun scuză-mă sau îmi cer iertare. Este un lucru
foarte important, părerea mea, cu care eu am probleme, pentru că în familie nu a fost, eu știu, atât de folosit acest cuvânt. Adică vreau să spun, părinții mei nu și-au cerut vreodată iertare față de mine, pentru că, nu știu, cred că e o chestie legată de mentalitate. Pur și simplu, pe vremuri, eu așa văd lucrurile, oamenii considerau că dacă își cer iertare cuiva mai mic, sau, eu știu, arată slăbiciune. Eu încă am probleme cu chestia asta, deși știu și mereu spun, da, o să fac asta când sunt pusă în momentul respectiv. Mi-e greu să fac asta, mi-e greu să-mi cer iertare și știu că este o problemă. De aceea insist la Ianis și de fiecare dată când știu eu, poate își pierde echilibru sau, nu știu, se lovește sau așa și este din neatenția mea, întotdeauna îmi cer scuze sau iertare. Bun, cam astea sunt lucrurile pe care încerc să îi le spun în fiecare zi, pe care îmi doresc să le știe toată viața și să le facă și el la rândul lui, desigur. Așa că, da, nu uitați, exemplul este cel mai important. Copiii vor imita ceea ce facem și nu ceea ce vom spune. Așa că, succes! Sunt curioasă ce lucruri spuneți voi copiilor voștri sau eu știu ce încercați să învățați, pentru că poate mai am și eu de învățat de la voi. Mulțumesc pentru vizionare și vă pup! Ceau!